rog. Expoziția de acum, expoziția de început, sper și cred sincer că ea va avea o frumoasă continuare prin multe alte prezențe de mare respirație, de mare audiență sau de frumoasă stare de anonimat în care doar autorii să fie prezenți și să se bucure, asemenea unei familii care se strânge să sărbătorească un eveniment în familie. Este foarte bine gestionată prin mărturisirea unor repere de semnătură personală. Fiecare fotografie de cumva capacul de semnătură al unei cutii pline cu minuni ale fiecărei dintre autorii acestor imagini. Fie fotografia al negru, fie fotografie color, imaginile de față pot fi oricând să rezume activitatea fiecăruia dintre autori în sensul cel mai frumos al cuvântului și nu în sensul unei suficiențe, ci în sensul invitării interesului pentru a vedea ce se ascunde dincolo de căpate, care sunt profunzimile, tainele, marile și ascunzițile activității, ce alte imagini mai sunt, fiindcă fiecare imagine este o chemare și o șoaptă în acest sens. Sper și bănuiesc că echipa de acum va fi grup de prieteni, nu o prietenie din aceea care să stârnească gelozii sau rupturi ale pasiunii, ci o prietenie electivă între admiratori, unul admirându-l pe celălalt, fiindcă fiecare dintre cei care expun aici au de ce să-l admire pe aproapele lor, pe fotograful de lângă ei, pe artistul și pe omul de lângă ei. Sper să fie începutul unei frumoase prietenii, așa cum se termină replica din celebrul film Casablanca.